Bună ziua, frumoasele mele balanțe! Bine ați venit, dragii mei! Astăzi facem etalarea pentru luna februarie. Etalare generală, unde vom vorbi despre toate ariile importante ale vieții noastre și, bineînțeles, este valabilă pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în balanță. Începem cu aspectul general al lunii februarie pentru voi, să vedem care este el. Să vedem dacă vrea să iasă singură cartea. Ok, a sărit. Fă pasul. Ți se spune. Este o lună în care tu trebuie să acționezi. Îmi vine să spun ceva trebuie să faci. Hai să vedem la ce se referă. Ce pas trebuie să faci. Ok, avem moartea. Wow! Moartea și regina de bâte. Fă pasul înspre transformarea personală, îmi vine să spun. Foarte mulți dintre voi aveți nevoie să faceți un proces foarte profund în care, un proces cu voi înșivă, da? În care să vă transformați personalitatea într-un fel sau altul. Aici este vorba de a te împuternici. Am mai vorbit de, cel puțin o dată am spus la Zodia Balanță, că trebuie să ajungeți în punctul în care să învățați să vă echilibrați, învățând de la energia berbecului. Trebuie să învățați să vă puneți în valoare, trebuie să învățați să fiți egoiști, trebuie să învățați să fiți egoist. Nu înseamnă un lucru rău, înseamnă iubire de sine, da? Atâta timp cât nu faci rău nimănui, faptul că te iubești și faci lucruri pentru tine se numește iubire de sine. Așadar, ni se spune că trebuie în luna februarie, aspectul energiei este către tine. Fă pasul, primul pas cel puțin, în a intra în acest proces de învățare, să te gândești la tine mai mult. Învață să te pui în valoare, învață să te arăți, să strălucești, să te împuternicești. Cam asta este energia care vrea să apară pentru voi în luna februarie. Hai să vedem energia ta care va fi în luna februarie. Energia balanței, ia uite. Așa și așa, într-un fel sau altul și tu ești dispus să faci o schimbare, îmi vine să spun, dar mai ai momente în care ai căderi. Roata norocului este o carte, o roată, se învârte, da? E o carte în care, o energie, pardon, în care câteodată mă simt bine cu mine, câteodată nu mă simt bine cu mine. E o energie fluctuantă. Poate ești într-o perioadă de adaptabilitate și tu ca energie, da? Hai să vedem la ce vrea să ne mai spună. Ok, au sărit 3 cărți. Le vom lua. 7 de bâte. Rege de bâte. Interesant. Și 6 de monede. Dragii mei, eu cred că energia ta este una pe drumul bun, aș spune. Ești pe drumul cel bun. Mai ai de rezolvat o problemă cu, hai să spunem așa, cu pusul piciorului în prag. E ca și cum te costă, într-un fel sau altul, îmi vine să spun, să înțelegi când trebuie să spui nu, când trebuie să le tai macarona celorlalți, când trebuie să fii într-un fel sau altul șeful, îmi vine să spun. Da? Te costă să înțelegi că dacă tu înveți și începi să faci lucrurile diferit, să-ți schimbi energia și să încerci să rămâi în această energie de stăpân de sine, da? E ca și cum, Doamne, eu sunt stăpânul vieții mele și trebuie să înțeleg o dată pentru totdeauna, că de-aia spun că e ca și cum nu înțelegi că asta te va face
te va ajuta să devii o persoană echilibrată. Cel care știe când să acționeze, cel care știe când să pună piciorul în prag, cel care știe când să se apere, cel care știe când să își depășească limitele, da? Pentru că 7 de bâte este o carte a limitelor. Doar cei care știu sau cred că trebuie să învețe să fie așa, doar aceia au de câștigat, îmi vine să spun. Pentru că 6 de monede e cartea recompenselor. Când tu vei învăța să-ți, chiar dacă mai ai fluctuații de energie, da? O să mai fii și luna asta, probabil așa, când bine, când rău, dar dacă începi să integrezi din ce în ce mai mult și mai mult, să te convingi pe tine, să crezi că vei putea, cu atât mai repede îmi vine să spun că îți vei echilibra energia, nu vei mai fi așa, cu stări din astea așa, când sus, când jos. Da. Aș spune că e o energie de adaptabilitate, nu văd nimic rău, îmi place ce văd deocamdată. Hai să vedem, iubirea pentru cei care aveți o relație, cum arată luna februarie din punct de vedere emoțional. Pentru balanțele care au o relație. Ok, avem 2 cărți pentru voi. Temperanța și Regina de monede. Vedem și aici împăcare, probabil pentru unii dintre voi dacă ați avut problemuțe în relație, împăcare, echilibrare a relației, iertare, contribuție, de ce nu, vedem intenții de a construi. De la zero, avem nebunul aici, se începe o nouă etapă a relației voastre probabil. Avem 5-ul de cupe și regele de monede, deci aici avem partenerii. Regele și regina de monede, dragii mei, unii dintre voi veniți după o perioadă cu probleme în relație, din câte observăm. Poate că pentru unii dintre voi a avut loc o aventură aici, nu știu, acum când vorbim despre cupluri se poate citi viceversa, ori tu ai avut o aventură în exterior, ori celălalt, aici s-a suferit, da? Cineva a suferit. Unul s-a distrat și celălalt a suferit, dar vedem împăcare cu cartea Temperanța și vedem ambii parteneri. Femeia pare că este mai supărată decât bărbatul. Bărbatul pare că este cel care a avut această aventură, dar în același timp există, îmi vine să spun, căință aici, da? Nu știu dacă e corect, cred că e corect. A te căi, probabil că e corect. Vedem împăcare, vedem o nouă șansă care se dă acestei relații, în ciuda faptului, nu neapărat că a fost un triunghi amoros, nu neapărat că te-a înșelat cu altcineva, aici poate vorbim despre faptul că nu ți s-a, hai să spunem că a existat dezamăgire foarte mare pentru că nu mai erai tu centrul, cum ar veni, da, celălalt nu te mai căuta, nu te mai băga în seamă, nu știu, au existat lipsuri emoționale aici, da, dezamăgirea a existat. Că pentru unii dintre voi este vorba de un triunghi amoros, poate fi, despre o aventură mă refer. Pentru alții dintre voi poate că este doar faptul că a fost o perioadă complicată din punct de vedere al căsniciei sau al relației, dar acum vedem că dorința ambilor parteneri este de a pune relația pe picioare. Avem un sfat pentru voi. Întoarce-te la tine însuți. Să nu uităm ce am spus în principiu, pentru că ce a vrut această combinație de cărți de oracol la început să ne spună: fă pasul și îndreaptă-te către tine, către a te împuternici. Tu, din punct de vedere personal, aici ne spune același lucru. Fiecare dintre voi aveți nevoie să vă întoarceți la voi înșivă. Atât tu cât și partenerul de viață aveți nevoie să fiți din nou cei care erați când ați intrat în relația asta, vine să spun. Pentru că aici s-a intrat în relație cu intenția de a construi ceva sănătos și durabil în timp. Da. Da.
Frumos, îmi place ce văd. În ciuda suferinței, pentru că vedem aici 5-ul de cupe, vedem și faptul că se reia relația, da? Hai să vedem, cei singuri. Foarte multe cărți, nu vrem atâtea cărți. Iubirea pentru cei singuri în luna februarie. Pajul de spade. Ești... Cum se spune? Cu ochii pe cineva sau cineva e cu ochii pe tine? Da. Avem aici un mic spion în ceea ce vă privește pe voi cei singuri. 3 de spade. Și rege de spade. Acum, ori tu. Există varianta, prima variantă pentru unii dintre voi este că există cineva care poate își dorește să aibă o relație cu tine sau tu aici ești cu ochii pe cineva, îți place de cineva și nu îndrăznești. Aici suferi în tăcere cumva, e ca și cum ascund, da? Pentru că ăsta e micul Sherlock Holmes, ăsta nu se dă pe față, ăsta doar caută informații, se uită pe rețelele sociale, să vadă persoana respectivă și dacă ești tu, de exemplu, tu ești cel care pe ascuns cauți informații despre persoana asta. Persoana asta n-are habar că tu cauți informații, poate nici nu știe de existența ta și aici tu suferi în tăcere. Dacă este cealaltă persoană care caută informații despre tine, aici vedem refuzul din partea ta. Ori nu-ți place de persoana asta, pentru că sunt diferențe de vârstă, ar putea să fie diferențe de statut sau diferențe, nu știu, unul e mai crescut, unul e mai inocent, mai matur, să zicem așa. Există mari diferențe între voi și tu probabil refuzi și această persoană suferă. Asta este cea de-a doua variantă pe care aș putea să o spun. Pentru alții dintre voi ar putea să fie să mai existe o variantă în care o persoană care te-a rănit cândva o va face și în luna februarie, o va face din nou într-un fel sau altul. Aici ți se cere să te aperi. Nu știu dacă este vorba despre un fost iubit care, sau iubită care a rămas așa cu o ranchiună. N-aș spune că e vorba despre iubire aici. Dacă ar fi să te caute, persoana să te caută doar ca să te... Îmi vine să zic să te înjosească cumva cu ceva. E un soi de răzbunare, atenție. Unii dintre voi, fiți atenți, voi știți pe cine ați avut, ori tu, ori celălalt vrea să se răzbune într-un fel sau altul. Pentru că aici sunt informații la adresa unei persoane care a suferit cândva și acum îi se plătește cu aceeași monedă. Nu știu dacă celălalt va veni către tine, fii în gardă, aici în garda, fii în gardă, sau dacă tu vei fi cel care vrei să te răzbuni într-un fel sau altul, să-l faci și pe celălalt să simtă ceea ce tu ai simțit, scoțând aici, probabil, vorbe sau informații sau postări undeva, da, probabil pe internet. Încercați să observați. Dacă voi sunteți cei care vreți să faceți acest lucru, fiți corecți. Nu face ceva ce nu are sens, îmi vine să zic. Nu știu, voi știți. Hai să vedem un sfat. Ți-ai câștigat toate drepturile. Acum, dacă e vorba despre tine că tu vrei să te răzbuni aici, poate, de ce nu? E dreptul tău să te răzbuni în cazul în care ai suferit atât de mult, plătește cu aceeași monedă, dar fii atent cum faci ca să ai spatele apărat într-un fel sau altul. Adică nu te expune
ca să se știe că ai făcut tu, de exemplu. Da? Acum o să ziceți, aoleu, ce sfaturi de asta. Da, asta simt să transmit, asta spun. Ce mi-e gușă și în căpușă, știți cum e. Dacă vorbim despre cealaltă variantă de dinainte, cu spionatul pe rețelele sociale și așa mai departe, poate că aici ar trebui să nu mai stai să suferi în tăcere, de exemplu, sau să nu-l mai refuzi pe celălalt dacă el tot încearcă să te caute și tu îl refuzi că nu-ți place, că e diferența de vârstă sau altceva. Faptul că sfatul ne spune ți-ai câștigat toate drepturile, poate ești în dreptul tău cu adevărat să refuzi dacă diferențele sunt atât de mari, dacă nu-ți place, bineînțeles, persoana, nimeni nu te poate obliga să intri într-o relație cu cineva, dacă ai suferit din iubire și știu și eu, vrei să te răzbuni, ești în drepturile tale, dacă tu ești cel care suferă pentru că e refuzat de o persoană sau poate nici nu știe de existența ta, e ce vorba despre, hei, maturizează-te, da, și pune piciorul așa, în prag, cumva, și spune-i persoanei ăsteia, nu mai sta în umbră, spune-i, Doamne, uite, îmi place de tine, îmi asum aici, mai asumare mare aici, cu spadele sunt gândurile noastre, e capul clar, da, îmi asum, îmi place de tine, tu îți place sau nu-ți place, eu aici, eu sunt leu, eu acționez aici, da? Aici avem cuvântul leu, leoaică, da? Ți-ai câștigat drepturile, să spui, îmi place de tine, punct. Vezi ce iese după aia. Dar, în același timp, asumă-ți în cazul în care vei primi un răspuns, fii vigilent și adică să fii în gardă, să fii pregătit, nu în gardă, pregătit și pentru un refuz în cazul în care, da? Interesant. Bun, hai să vedem. Trecem la carieră. Carieră, finanțe, bani, proiecte, tot ce ține de economie, da? 7 de monede. Aștepți rezultate, aștepți răspunsuri, aștepți recompense, poate fi și asta, de ce nu? Analiză foarte mare pentru alții dintre voi. Sunteți atenți sau analitici, poate să faceți niște investiții în ceva anume și aici pregătiți cumva terenul. Hai să vedem cu ce vine la pachet. Îndrăgostiții și 9 de monede, dragii mei. E de bine aici. Pare că rezultatele pe care le așteptați sunt cele pe care vi le doriți. V-ați câștigat cumva o poziție. Vedem un contract de muncă sau o asociere pentru alții dintre voi în cazul în care asta este ceea ce așteptați. Un contract de muncă unde vei fi apreciat la adevărata valoare sau o asociere pentru alții dintre voi în cazul în care sunteți hotărâți să investiți într-o afacere. Sau, dacă nu neapărat asociere, putem să vorbim despre un contract pe care îl vei încheia în urma investițiilor pe care le vei face, da? Afacerea, vrei să investești într-o afacere. O afacere, uite, aici avem vie, de ce nu? Poate te apuci de grădinărit, da? O afacere cu pământul, avem 7 de monede, tot o carte a pământului, a muncii pământului, 9 de monede și ea. Da? Doar că aici avem viță de vie, vin, poate fi ceva de genul. Dacă tu te hotărâți să faci o investiție, aici e vorba despre încheierea unui contract cu o altă instituție sau cu o altă, mă rog, în funcție de investițiile sau afacerea pe care vreți să o faceți, fiecare dintre voi, da? Rezultatele sunt unele pe măsura așteptărilor tale, îmi vine să spun. Așadar, mult succes, dragii mei! Hai să vedem sănătatea. Care-i treaba în luna februarie din punct de vedere al sănătății? Zece de cupe. Nu văd probleme de sănătate. Vedem recuperare în cazul în care au existat. Vedem armonie, voie bună, un corp
sau emoțiile sunt sănătoase. Sărbătorire, 3 de cupe și temperanța, care înseamnă vindecare. Dragii mei, cineva din această zodie va da de băut cumva? Dacă ai trecut printr-o cumpănă, printr-o problemă de sănătate, printr-o depresie, printr-o, habar n-am, nu contează, tot ce înseamnă un corp dezechilibrat, da, din punct de vedere al sănătății, aici vedem cum în luna februarie, probabil că oricum tu vii dintr-o perioadă în care ți-ai dorit să te faci bine, ai făcut probabil foarte multe lucruri pentru tine, pentru binele tău și vedem cum în luna februarie se pune pe picioare și corpul tău. Nu pot să spun mai mult. Bun, trecem la provocarea lunii sau la ce ar trebui să fii atent în luna februarie. La ce trebuie să fie atentă balanța în luna februarie? Care va fi provocarea? 6 de spade, la trecut. Ceva din trecutul tău te va, hai să spunem că te va neliniști sau nu, te va agita, îmi vine să spun. Ceva sau cineva. 6 de spade nu neapărat ne arată o persoană care te va agita, ci o situație din trecut pe care tu ai lăsat-o în urma ta și ai crezut că ai ajuns să te liniștești, că ți-ai revenit și așa mai departe, e ca și cum vei fi din nou provocat în aceeași zonă, în aceeași problemă pe care ai avut-o cândva. Hai să vedem cu ce vine la pachet. Cavalerul de spade. Aici, da, avem persoană. Cineva și 3 de bâte. Cineva din trecutul tău care te-a mai rănit și în trecut, care te-a agitat foarte mult și în trecut. Fii atent, da? Fii atent la această persoană. Este o persoană care poate să facă mult rău cu limba, are limba ascuțită, îi spun eu, e destul de agitată, de furioasă și problema cu care va veni probabil este una care ai mai avut-o cu această persoană în trecut, nu v-ați înțeles între voi cumva și problema este aceeași. Are legătură cu viitorul, adică cu planurile de viitor, adică hai să dăm un exemplu. În trecut, tu și persoana asta ați încercat să ajungeți la un numitor comun într-un fel sau altul, în legătură cu, Doamne, ce facem? Mai suntem prieteni sau nu mai suntem prieteni? Sau vom mai fi prieteni sau nu vom mai fi prieteni? Cumva nu v-ați înțeles între voi, au rămas lucrurile așa și acum e o repetitivitate. 3 de bâte îți spune să privești întregul tablou. Dacă tu nu reușești să ajungi la niciun consens cu această persoană, nu ai decât să te îndepărtezi. Adică răceală totală. Această persoană nu se va liniști nici măcar în viitor, deci va continua, va lălăi povestea, va lălăi situația dintre voi. E momentul ca și tu să vezi cumva așa tabloul întreg și să zici, eu mai vreau asta pentru mine pe viitor. Și atunci zici nu. Nu. Nu mai vreau asta. Dar încearcă să fii atent la această persoană și să îi întorci cumva spatele, îmi vine să spun. Atenție! Meditează un pic, pentru că 3 de bâte este vizionar, el știe. Știe cu cine are de-a face, știe că o să fie în continuare la fel pe viitor. Da? Hai să vedem, surpriza sau de ce lucru ar trebui să te bucuri mai mult în luna februarie. De ce lucru ar trebui să se bucure balanța mai mult în luna februarie? Ok, aici. 7 de cupe. Interesant. Hai să vedem cu ce vine la pachet, pentru că e așa, mă bagă în ceață și pe mine 7 ăsta de cupe.
Când spunem de ce ar trebui să te bucuri mai mult și apare 7 de cupe, turnul, wow. 7 de cupe, cartea iluziilor, 4 de cupe și domnul diavol. Ia uite ce interesant. De ce ar trebui să te bucuri mai mult? Aici e ca și cum bucură-te că ți s-a rupt balonul cu iluzii, bucură-te că ai primit dezamăgiri, îmi vine să spun. Bucură-te că ți s-au revelat lucruri peste lucruri, ți s-a deschis mintea ca să înțelegi multe lucruri în legătură cu capul nori, în legătură cu păcăleala, autopăcăleala, da? Mă mint pe mine cu ceva. Bucură-te că ți se tot dezvăluie într-una. Domne, balanța, ai o problemă că ești cu telenovela în cap toată ziua, îți faci iluzii și după aia te desumfli singur, te păcălești tot timpul. 4 de cupe este cartea mofturosului, îi zic eu câteodată, sau celui care trebuie să analizeze după ce vede și vede și vede multe iluzii care i s-au, multe baloane de săpun care s-au spart, că nu au dus nicăieri, da? Analizează și vede că are o problemă cu diavolul. Are o problemă de dependență, că e o dependență de a visa că ai vers pe pereți, că e o dependență emoțională, că te îndrăgostești foarte repede, de exemplu, că ai probleme cu dependențele, de ce nu? Dependențe de băutură, de alte lucruri, da? Și aici e vorba, ok, hai, bucură-te că încep să apară multe informații către tine care vor să te facă să deschizi ochii, să vezi că ai o problemă, da? Și să o rezolvi. Pentru că obsesiile sunt ale tale sau dependențele sunt ale tale. Ori faptul că ești foarte idealist, idealizezi foarte repede, de exemplu, da? Și după aia, după ce tu ți-ai făcut filmul în cap, visezi cu ochii deschiși la persoana X, ai intrat într-o relație cu cineva sau ai intrat pur și simplu la începutul unei relații cu cineva și începi să-ți construiești filmul tău în cap, dintr-o dată persoana asta dispare și apoi tu rămâi așa dezamăgit, nimeni nu mă vrea, de ce nu găsesc și eu pe nimeni? Și diavolul vine și spune că problema e a ta, nu e a celuilalt. Și problema vine de la 7 de cupe. Bucură-te că ți se deschide aici prin dezamăgiri, că altfel nu învățăm lecțiile, da? Bucură-te că se tot arată cum bucla ta emoțională te face probabil să ai mai multe pierderi decât câștiguri în viață. Dar ar trebui să te bucuri că ți se revelează lucrurile. Să le poți vedea. În momentul în care le vedem, le acceptăm că le avem și atunci le muncim, le facem. Facem ceva să scăpăm de ele, da? Bun, nu mai avem alte secțiuni, avem ultimul mesaj final pentru voi sau un sfat ce vrea să iasă. Să vedem. Pentru balanțe, un sfat sau un mesaj final. Ok, a vrut să sară. 5 de spade. Nu poți avea dreptate mereu. Interesant. Nu știu pentru cine e mesajul ăsta sau sfatul. Avem o persoană aici, e foarte interesantă această fotografie, o persoană care își plimbă cățelul în parc și are telefonul în mână. Mă mâncă nasul azi cu voi. Are telefonul în mână și a citit un mesaj și aici se uită așa în sus, ca și cum dă ochii peste cap, ca și cum ia, uite ce mai mici și ăsta. Ești în dezacord cu cineva. Și poate că ții morțiși să ai dreptate în ceva și aici se spune că nu poți să ai dreptate întotdeauna. Câteodată tu ai dreptate, câteodată are și celălalt dreptate.
Da, interesant. Acum, na, dragii mei, nu știu ce să zic. Vezi când îți dai ochii peste cap și în ce context, că poate există o persoană. Cinciul de spade este cartea celui care are, nu știu, e cartea invidiei, poate fi. Mare grijă dacă tu ai sentimentul de invidie în tine, dacă știi că ești invidiat și bârfit sau așa mai departe. Nu e vorba de a încerca să arăți că nu ești invidios sau că nu ai dușmani sau că tu ești persoana cea mai bună din lume. Nu încerca să arăți nimănui nimic. Încercând să reglezi lucrurile și să primești cumva acceptare, cum că, da, validare cum că să ți se spună, da, ai avut dreptate. Nu căuta asta, caută doar tu să fii bine, pentru că despre asta vorbim aici, fă primul pas către acel proces de transformare personală în care tu să te pui pe picioare, să înveți să fii egoist și ce am spus mai devreme, la începutul etalării, da? Așadar, dragii mei, nu face nimic care să îți umfle ego-ul în care să zici, da, eu am avut dreptate și de data asta. Nu. Ești din bucla asta, tu pune-te pe tine pe picioare, restul e treaba lor. Ce zic despre tine și ce nu le convine. Nu mai am altceva pentru voi. Vă pup, dragii mei, ne vedem data viitoare. Ciao!